Vă invit cu mare drag la o nouă ediție a Ecuației Frumuseții. Dragii mei, ce poate fi mai plăcut decât să ne îngrijim trupurile, sufletele și mințile? Tocmai de aceea am ales ca subiect pentru ediția de astăzi una dintre practicile de vindecare energetică a trupului uman, și anume Reiki. De mii de ani, oamenii studiază capacitatea noastră energetică de refacere, de vindecare a trupului uman. Noi vom continua astăzi la Ecuația Frumuseții cu o discuție pe această temă atât de interesantă. Alături de mine am o persoană deosebită. Numele ei este Silvia Dumitru. Am să o las în câteva cuvinte să se prezinte, pentru ca publicul brașovean să o cunoască mai bine. Bine ai venit, Silvia! Bine v-am găsit! Numele mi l-ai spus. Îți mulțumesc pentru invitație. În drum spre tine nici nu știam cum să mă prezint, pentru că am studiat foarte multe tehnici. Sunt un autodidact, sunt trainer, sunt, să spunem, formator, consilier de dezvoltare personală. Studiez foarte multe ramuri ale evoluției spirituale, în mod special. Studiez de câțiva ani, de când mi-am descoperit niște calități mai deosebite pe care toți oamenii le au. Acum eu sunt încrezătoare că ni le vom descoperi toți. Însă ce vreau să vă spun despre mine este că sunt un autodidact, învăț în fiecare zi, caut în fiecare zi și probabil așa voi face până la sfârșitul acestei existențe. Mă așteptam să fii deosebit de modestă, numai de aceea de să revin cu întrebarea. Da. Și te rog să-mi spui care sunt exact tehnicile pe care tu le practici și care este modul în care tu ajuți oamenii din jurul tău. Practic, eu mă las ghidată de energie, dar ca tehnici, tu mă întrebi ce predau. Predau Reiki, predau Karuna, predau mai multe sisteme de evoluție spirituală, să spunem, de vindecare, printre care Reiki, pe care o practic cu multă iubire. Și este un sistem ușor de învățat, un sistem cu o energie blândă pe care poate să o învețe oricine. Poate să o învețe oricine și totuși, uite că nu ne înghesuim să facem asemenea practici, mai ales că ele ne sunt vitale, în special pentru o îngrijire, autovindecare, de ce nu? Și o autoechilibrare a sistemului nostru energetic. Te rog să-mi spui ce este de fapt Reiki, cum a apărut Reiki? Reiki acum este un sistem de evoluție spirituală. Însă, atunci când a fost descoperit în secolul XIX de către Mikao Usui, un maestru al tehnicilor meditative, el de la 4 ani era inițiat în aceste tehnici meditative și a căutat toată viața, era foarte curios cum Iisus vindeca cu palmele. A stat într-o să spunem, biserică, în care au găsit niște scrieri în sanscrită vechi de 2500 de ani și a fost curios, nu erau date toate tehnicile de vindecare. A tot studiat, a căutat, nu a găsit niciun răspuns și atunci a ținut un post de 21 de zile în care i s-au revelat o grămadă de lucruri frumoase, printre care această tehnică Reiki. Ce mai pot să spun despre Reiki? Că nu este o religie, nu este un cult, este doar un sistem de evoluție spirituală, cum îți spuneam, un sistem de vindecare alternativă. Nu avem încredere, noi oamenii, că mă întrebai, nu avem încredere în capacitățile noastre de autovindecare, de regenerare. Ele există de mii de ani. Și, cum spunea Iisus, nu eu te-am vindecat, ci credința ta. Orice sistem de vindecare nu te face mai bun, nu te face mai ca și Reiki de altfel, ci descoperă în tine niște potențialități divine, niște potențialități de vindecare pe care noi oamenii le avem din eternitate și până acum. Spune-mi, te rog, cine poate practica Reiki? Oricine, nu este o dogmă, cum îți spuneam, nu este o religie. Oricine are încredere în el, în sistem, în energie, practic. Dar Reiki se practică, sau cel puțin cursurile se fac sub o ghidare, nu? A unor persoane autorizate?
Este adevărat? Este foarte adevărat. Un maestru poate să preda. Curios, în acel timp, în secolul XIX, pe când Mica Usui preda această tehnică, doar 16 maestri au fost inițiați, în rest au studiat 2000 de persoane. Foarte greu, era rigid, foarte rigid sistemul atunci. Însă acum e mai lejer de când a intrat pe piața occidentală, să spunem între ghilimele. E mai, nu e atât de rigid. O poate practica oricine. Spune-mi, te rog, cam cât durează un astfel de curs Reiki? Cam cât durează în medie, dacă există vreo durată înainte stabilită? Da, eu, de exemplu, predau 3 grade în 2 zile, 5 ore, durează 5 ore pe zi, timp în care vorbim despre toate 3 grade, pentru că oamenii sunt într-un ritm alert și atunci trebuie să ne adaptăm vieții lor. Este nevoie de vreo pregătire prealabilă pentru un astfel de curs? Eu le spun să încerce să nu mănânce carne atât cât pot ei, cât mai ușor, cu o zi înainte de inițiere, pentru că se deschid meridiane, centrii palmelor ale tălpilor se deschid și atunci blocajele energetice, atunci când tind să iasă după o astfel de inițiere, dau dureri în corpul fizic sau, mă rog, niște schimbări, să spunem, să nu speriem oamenii. Criză de vindecare se numește după inițiere, durează 21 de zile, timp în care ei își fac autotratament, dar nu e așa la toată lumea, pentru că nu toți avem blocaje foarte mari. Ceilalți nu pot să treacă foarte ușor peste criza aceasta de vindecare, să nu simtă absolut nimic. Prin Reiki se produce practic o ridicare a vibrației energetice a trupului, însă această practică trebuie susținută și de un mod de viață adecvat. Exact cum spuneai mai devreme, de o hrană corespunzătoare, nu? Da. Și de o controlare practică a minții corespunzătoare. Cum facem? Că tu ești expertă în domesticirea, să spun așa, a planului mental, care se dovedește atât de sălbatic de cele mai multe ori. Da. Ce ne poți spune despre gândurile pe care le avem și cum ne influențează acestea viața? Da, să știi că Reiki nu te face mai bun. Rămânem aceiași oameni cu aceleași gânduri, cu aceleași tipare mentale. Trebuie să luptăm cu noi, să muncim foarte mult. Autocontrolul este cea mai importantă tehnică pe care ar trebui să o abordăm zi de zi. Numai de acolo poți să-ți vindeci tipare mentale, gândurile care, de fapt, gândurile vin și pleacă, noi le dăm energie, ele vin pe rezonanța gândurilor pe care noi le emitem. Și atunci ar fi bine să avem gânduri pozitive, pentru că în fiecare zi ne construim viitorul, clipă de clipă, prin gândurile noastre. Sunt foarte importante. Aceste forme de energie ne construiesc destinul. El nu este scris destinul. Deci ele, într-adevăr, gândurile noastre au înrăurire asupra evenimentelor din zilele următoare. Absolut. Și ne sfătuiesc să încercăm să transformăm, să vedem latura practic pozitivă din orice eveniment care ne înconjoară, nu? Da, așa ar trebui. Așa ar trebui, însă oamenilor oamenii sunt învățați să dea o energie negativă evenimentelor din viața lor și persistă în ea și vorbesc despre acea situație negativă și este rău și mai rău și vorbesc și sună pe toată lumea să se plângă. Asta înseamnă că dai o energie negativă unei situații, gândurilor tale negative, care de fapt nu sunt ale tale. Deci dramatizarea situațiilor cu care ne întâlnim niciodată nu ne va îmbunătăți viața. Absolut, niciodată. Ajungem uneori să ne identificăm cu aceste drame. Cum rămâne cu persoana din spatele dramei? Pentru că nu mai e drama din spatele persoanei. Ajungem să ne identificăm cu ce se întâmplă în viața noastră. Dar ce am fi noi fără aceste drame, fără aceste programe? Am avea un rol frumos, știi? Că viața e o scenă. Viața e o scenă, noi ne confundăm prea mult cu rolurile noastre. Mă uit în jurul meu și zi de zi întâlnesc persoane cu dezechilibre foarte mari în familie, în mod special. Și
se confundă atât cu rolul din viața asta atât de mult, ei nu-și dau seama că suntem doar personaje și că aceste roluri sunt, nu știu, pe bucăți și că putem să fim observatorul rolului, să ieși din el, să vezi ce ai putea să faci din exteriorul rolului tău. Asta e, viața e ca o scenă, iar noi ne confundăm cu rolurile noastre, din păcate. Da. Pentru că, uite, noi am fost înzestrați practic cu un trup, da? Care ne aduce atâtea plăceri, cu o minte care de asemenea ne aduce atâtea mulțumiri și nu ne rămâne decât să pășim, nu? Cu un pic mai mult curaj și atât să înfruntăm, cât și să ne înfruptăm din ce ne oferă viața. Da. Spune-mi, te rog, despre rolurile pe care noi le jucăm în viața noastră. Ele se pot schimba chiar și de la un minut la altul, în funcție de cum ne controlăm mintea, nu? Da, așa este. Mintea, un instrument extraordinar de puternic. Ca și creierul nostru, de altfel, el decodifică informații. Mintea noastră, mintea conștientă, mintea subconștientă. Să știi că doar 5% mintea conștientă, ea nu este preocupată decât de trecut și de viitor. Așa că deciziile le ia subconștientul tău. Vorbeam despre minte ca un instrument foarte puternic. Ce bine ar fi să ne controlăm măcar 5% din ceea ce mintea noastră analizează. 95% este subconștientul, partea nevăzută. Cum mergem, cum respirăm, cum ne pieptănăm, multe lucruri pe care nu le băgăm în seamă, dar ele funcționează, organele noastre funcționează după un sistem. Și care este sistemul? Subconștientul. De acolo ne vin tiparele noastre din copilărie, din alte vieți, probabil, dacă oamenii sunt de acord cu asta, ne vin de acolo o grămadă de tipare. Și noi rulăm după ele. Ar fi bine să le înlocuim, pentru că eu le spun tuturor, subconștientul e ca un hard de pe care nu poți să ștergi nimic. Poți să rescrii peste și atunci un tipar negativ poți să-l înlocuiești cu un tipar pozitiv, cu un program pozitiv. Trebuie să te urmărești în primul rând ca să-ți dai seama care sunt programele, că nu... Sau să ceri ajutorul persoanelor experte, pentru că tu te poți numi un expert în acest domeniu, ajuți oameni zi de zi să-și depisteze programele acestea mentale, da? Să lucreze prin terapie, îi ajuți să scoată din subconștient, da? În conștient, acele fixații, acele tipare, da? Acel trecut împământat, care nu face altceva decât să degenereze uneori viitorul și chiar prezentul, nu? Da. Prin prezența lui și prin umbrele pe care le lasă asupra a tot ceea ce face respectiva persoană. Da. Să știi că pe lângă Reiki, eu predau Reiki, dar în primul rând le spun, nu încercați să ajutați pe cineva în cazul în care deveniți terapeuți, fără a-i vindeca inima și tiparele. În primul rând trebuie să stai de vorbă cu cel care vine la tine. Nu poți să-l bagi într-o terapie, să îi spui să vină la tine la o terapie dacă știi că el are probleme cu vorbitul, cu exprimarea lui ca și sine, cu probleme acasă. Tu degeaba îi faci terapie, nu înțelege absolut nimic. Trebuie să vorbești, să-l consiliezi. Asta e cea mai importantă tehnică pe care poți să o abordezi ca și terapeut. În primul rând, nu e suficient să știi doar Reiki, trebuie să fii și un bun să spunem, consilier sau psiholog, cum vrei tu. Tu ești de asemenea și consilier pentru dezvoltare personală, nu? O altă titulatură care îți permite să te apropii de oameni, da? Și să le permiți să fie ei înșiși în preajma ta. Pentru că, nu? Asta este magia pe care o fac consilierii. Da. Și să știi că îmi place foarte mult. Atunci când stabilesc o întâlnire cu cineva, prima dată vorbesc, vreau să știu care sunt nevoile lui, îmi dau seama exact ce pot schimba la el doar cu puterea cuvântului și crede-mă că reușesc. Și mă felicit pentru asta, îi felicit și pe ei pentru faptul că vor, dar mulți oameni și-au schimbat cu totul viața după o întâlnire, pentru că ți-am spus, înainte de terapiile Reiki, de terapiile pe care eu le fac, prima dată fac consiliere. Dragă Silvia, în aceste vremuri transformaționale este important ca noi să fim alături unii de ceilalți, să fim împreună, practic, în această perioadă atât de solicitantă energetic. Spune-mi, te rog, prin ce tehnici și prin ce practic reușești să fii alături de toți cei care îți cer ajutorul? În primul rând, prin cuvânt. Mi se pare că am o forță extraordinară în cuvânt. Și fără să fiu lipsită de
modestie, aș putea să spun că pot să fac orice cu cuvântul, pentru că de asta au nevoie oamenii. În primul rând de consiliere, de vorbit. Le este frică să recunoască ce au în interiorul lor și atunci au nevoie de o transformare prima dată prin consiliere, printr-o discuție. Și într-adevăr, nu suntem separați deloc, suntem uniți, suntem ca niște pești într-un acvariu, dacă vrei să spunem așa. Dacă se mișcă unul, e clar că primesc toți informația și de asta e bine că atunci când ne gândim la evoluție spirituală să nu ne gândim numai la noi, să ajutăm atât cât putem, cu o direcție, cu un cuvânt, cu absolut tot ce ne stă în putință să îndrumăm și pe alții către o cale evolutivă. Dar toate acestea pornind de la noi înșine, pentru că auzisem una dintre aceste maxime: dacă vrei să schimbi lumea, atunci iubește. Și ce putem face mai bine pe lumea asta decât să începem cu noi înșine, nu? Așa presupun că ai început chiar și tu, cu tine însăți, ca apoi, în drumul tău, să oferi ajutor oamenilor cu care ai intrat în contact și oamenilor care aveau nevoie de tine în acel moment al vieții tale, al vieților. Ce ne poți spune despre viața ta? Cum ai ajuns tu să te gândești la cei din jurul tău la fel de mult ca la tine? Este nevoie de vreun eveniment catastrofal în viața noastră care să ne întoarcă de pe drumul nostru așa numit liniștit, dar totodată mediocru, să ne întoarcă spre o cale a luminii? Să știi că da, pentru mine a fost destul de dureroasă trezirea aceasta spirituală, chiar dacă la nivel de sine eu probabil am căutat toată viața să înțeleg cum funcționează lucrurile despre care tot se vorbea, dar oricum destul de puțin. În vechiul sistem nu aveam acces la foarte multe informații. După aceea, crescând, oamenii din jurul meu nu erau preocupați de evoluție spirituală, iar eu, normal că am intrat în jocul societății, m-am confundat ca toată lumea cu corpul fizic și cu această existență în planul material. Când m-am trezit, să știi că a fost destul de dureros, iar calea mi-am căutat-o singură. Am aflat răspunsurile, experimentez niște lucruri paranormale, însă, cum ți-am spus, sunt autodidact, în fiecare zi învăț ceva și în fiecare zi descoper ceva și crede-mă că nici acum mintea mea umană nu poate să înțeleagă lucrurile pe care eu le experimentez zi de zi. Cam asta pot să-ți spun despre mine, o trezire spirituală dureroasă. Cât despre ceilalți, sunt oameni pe care îi întâlnesc zi de zi, ei știu la nivel de sine că sunt mai mult decât corp fizic. Copiii, suntem într-o altă epocă, într-o altă perioadă a evoluției noastre. Copiii, adulți, ei știu că nu există numai planul material. Iar alții se confundă încă, din păcate, doar cu această existență. Pentru ceilalți spirite evoluate, probabil, care au venit pe aici, pe planeta Pământ, să experimenteze frumusețea acestei lumi, ei știu la nivel de sine, cum îți spuneam, că există, dincolo de toate, o altă lume. Eu a trebuit să mi-o descoper mai târziu. Ce înseamnă pentru tine târziu? Înseamnă 30 de ani târziu? Că da. Mi se pare foarte devreme. Închipuiesc că sunt oameni care trăiesc o viață întreagă fără să știe lucrurile astea și care se împotmolesc în frică. Pentru că dacă stăm să luăm cazurile acestea în amănunt, observăm că mulți dintre noi se opresc din cauza fricii de schimbare, din cauza faptului că lucrurile despre care noi vorbim nu sunt vizibile cu ochiul liber, cu cei doi ochi fizici pe care avem, motiv pentru care nu vrem să vedem dincolo de cei ochi fizici, ne este teamă. Cum facem să ne înfrânăm această teamă și să descoperim ce este cu adevărat în noi? Dacă ți-aș spune că nu mă mai dezamăgește nimic decât faptul că oamenii încep o evoluție, un drum pe calea asta evolutivă, după care abandonează din frică, se trezesc, știu despre ce este vorba, însă abandonează lupta. Pentru că dincolo de toate aspectele astea nevăzute,
frica stă la baza renunțării, a ieșirii de pe drum. Este cea mai mare dezamăgire pe care eu o experimentez. Oamenii încep și ies din ea. Frica, da. Frica de a fi judecați, de fapt. Nu frica că e ceva paranormal, nu frica de întuneric, nu, nicio frică de genul ăsta, ci frica că societatea îi judecă, că sunt altfel decât toată lumea care... Da, ne dorim atât de mult doar să fim acceptați, însă pentru cât timp putem juca acest rol ca și toți ceilalți pentru a fi acceptați? Întrucât din momentul în care o iei pe calea luminii și te întorci înapoi, îți dai seama că e doar un rol pe care îl joci, ești conștient de faptul că te minți practic pe tine însuți, nu? Dar asta eu presupun că nu pentru prea mult timp, pentru că oamenii la un moment dat realizează cât de important este să fie ei cine sunt cu adevărat. Este adevărat, într-adevăr, așa este, cum spui. Însă, odată ce ai intrat pe calea asta, vei avea întrebări tot timpul. Chiar dacă renunți să mai înveți, renunți să mai cauți, vei avea întrebări interioare care la un moment dat te vor duce pe aceeași cale. Eu sper din tot sufletul așa să fie. Trezirea s-a produs. După mine este inevitabil. Da. Întrebările ulterioare sunt inevitabile și dorința de a fi acolo încă o dată, tot una cu lumina. Tocmai de aceea sunt atât de multe moduri în ziua de azi în care putem să reajungem în lumină și putem să trăim bine pe calea luminii, nu? Pentru că până la urmei ce ne dorim cu adevărat lângă noi decât oameni care să fie sinceri, să ne iubească cu adevărat, dincolo de orice aparență, nu? Să simtă cine suntem cu adevărat și pentru asta să ne aprecieze, nu pentru rolul pe care îl jucăm. Da, știi, dacă întrebi pe cineva ce caută în viața asta, or să spună generic fericirea, dar nu știu să o definească, ci fericirea. Fericirea este o pace lăuntrică, un echilibru, liniște sufletească și exprimarea iubirii. Asta e fericirea. Dar, cum îți spuneam, am mari speranțe că așa va fi. Eu sunt un pic mai optimistă decât tine, pentru că probabil întâlnesc mai puține cazuri de oameni care renunță să mai lupte pentru descoperirea a ceea ce sunt ei dincolo de fizic. Însă tu, Silvia, spune-mi, te rog, cum procedezi tu în viața de zi cu zi pentru a reveni tu pe drumul luminii ori de câte ori ți se întâmplă lucruri care te bulversează sau te fac să regreți că ai pornit această, să nu numesc luptă, dar această viață nu chiar în conformitate cu concepțiile lumii din 3D, dimensiunea a treia. Da, îți spun sincer că această trezire a mea, pe lângă durerea mea interioară, că căutarea, de fapt, nu a exprimat în durere, că nu înțelegeam cum să experimentez partea asta de trezire și mi-a trebuit ceva timp să mă acomodez cu ea. Familia mea a fost lângă mine. Nimeni nu a pus la îndoială ceea ce eu experimentam și le și povesteam. Foarte deschis și ei. Familia mea toată e foarte deschisă către partea asta și atunci n-am fost judecată și nici prietenii mei nu m-au judecat, pentru că eu, cu picioarele pe pământ, după cum o vezi, încă în planul ăsta, experimentez partea aceasta ezoterică, spirituală, dar și pe cea fizică, că de fapt ăsta e secretul, să ajungem într-un echilibru perfect între viața din planul fizic și cea spirituală. Și eu zi de zi mă auto-observ. De multe ori, crede-mă, nu-mi place de mine deloc, pentru că sunt om și încă am tipare, dar muncesc cu mine. În fiecare zi învăț câte ceva. Sunt, cum îți spuneam, un autodidact, nu mă opresc din a învăța, din a evolua. Într-adevăr, în ultimii 3 ani, cred că nu am avut un weekend liber. Am stat și am studiat, am învățat, am vrut să încerc. Nu vreau să povestesc oamenilor din experimentările altora, ci din ale mele. Și atunci experimentez și le povestesc mai departe din ceea ce eu am învățat. Vom face o mică pauză în această discuție cu Silvia Dumitru și vom servi un ceai aici la Tea Lounge Open Heart. Vă aștept după publicitate.